canal. Asta mă joc ăsta. Și uitați-vă ce puteți. Îmi iau asta. Mamă, dar nu am haine pe ăsta. Pe granul ăsta. Nu te duc la altul. Nu aici. Nu, cred că ba nu. Ne-au aripile. Te uite în spate. Și ne-au mai ales. Ce asta, mă? Ce asta? Care? Vedeți ce iasă din aripi? Vezi? Ce asta? Și stai să vă spun ceva. Dacă știți, nu uitați să dați un like și abonați-vă la canalul Matei. Și să apăsați pe clopoțel. Uitați-vă, hai să vă arăt. Eu merg jos, până jos. Dar nu așa se merge, cu covorul ăsta. Când poate caz. Stai când acum, nu stau. Coborâm cât mai jos. Au! Mi-a cort! Hai, să pun aici să vii să iei. Cât bani facem noi? Așa, bun, așa. Vedeți ce m-am îmbrăcat? Așa. Covorul ăsta puteți. Poți să te oprești dacă vă întorceați din asta. Băi, Dragoș, măi, tocmai ce-a murit. Nu contează să te mormântiați. Încercăm să facem o eliminare. Mă, Dragoș, măi, tocmai ce-a murit, măi. Ale, o tu împușcai mine, când arătam, când zicea, mă, tu... Cu sănătate. Stai să vă arăt ce jocuri am. Credeți asta? De pe Roblox-ul ăsta. Uitați-vă la ăsta. Vă zice și de... Așa. Și dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați. Acest episod. Dacă v-a plăcut și vreți să mai facem altele,